Cred că aici e piscina. Aici e ceva terasă, cred. Bă, dar aveți grijă pe unde călcați pe aici. Nu se mai vede nimic. Nu pot să cred! A zis nu. Bă, lumină încolo, uite. De la case. Stai. Ne-am strâns aici cu domnul Best Norris. Salut! Este Salut. prima dată aici pe canalul tău, vă salut pe toți. Și domnul Brandon. Salut, eu sunt un necunoscut, ce faceți, Deci- fraților? Știți ce facem astăzi? Normal că nu, că tu ne-ai pe surprindere. Deci mergem la un complex abandonat. Wow, Cernobâl. Abandonat? Da. Ok, De-aia L-am luat, mă. bravo. ne-am strâns așa mai pe zi, ca să vedem pe acolo cum trebuie să o luăm. Trebuie să ne băgăm într-o pădure. Wow. Da? Păi așa mă bag eu în pădure, frate? Fără mișto, fără nimic, este prima dată când merg aici. De obicei, eu popul mai duceam unde am mai fost. Dar acum mă duce el, unde știe. A găsit locație, frate, ești șmecher, pop, Vila gata. lui Irinel Columbeanu? Da, Acolo e. Acolo e? Da. Ok. Deci e la o oră Deci e pe distanță, bogați. cred. Da. Am înțeles. Cam o oră facem până acolo, da? Așa, deci ne-am pregătit și sunteți pregătiți să începem explorarea. Bă, explorarea încă nu suntem pregătiți, pentru că n-am ajuns acolo, dar suntem aici, dar așteptăm să ajungem acolo și după aia dacă suntem pregătiți. Eu zic că e cel mai bine, că dacă văd burim pe acolo, nu mă duc nicăieri, rămân afară. Bă, mi-am luat Trebuie să sărim în outfit-ul gard de atunci. vloguri horror, să v-ați observa, Adidas și mai slăbuți, pe care poți să What are those? exact, niște pantaloni mai confortabili și ideea e să putem să filmăm. Putem să fim, nu Da? Popa a mai fost, n-a mai fost, vă zic eu că n-a mai fost, este prima dată, am un pic așa Am găsit pe Google dubii, am așa un pic dubii că poate nu reușim să intrăm, dar Doamne ajută, Trebuie să sărim în gard. Sărim ce vrei tu. Da? Sărim în gard. Ok. Domnul camerafon e un pic... Hai să vedem ce facem. Hai să vedem. Hai să mergem. Poți să vin și eu cu tine în vlog? Nu. Ba, ok, stau aici atunci. Hai, Haideți. am pupat. După un drum de o oră, Da. am ajuns la complexul Pacea din Izvorani sau Izvoreni. Izvoran, zic eu. Așa, și hai să căutăm clădirea. Deci e un drum foarte mare, adică lung așa, prin Da. pădure. Că aș veni aici să fac un grătar cu prietenii. Da, uite că mai avem și ceva clădiri pe aici. Vrei să intrăm în asta prima oară, să vedem Hai ce să e? vedem ce e mai întâi aici. Aici. O luăm treptat. Mamă, e pânja de pe aia, gen. Deci Mamă, asta ce ar pute acolo. fi ceva cameră, dar are rost să intrăm aici. Hai să vedem. Dar n-ai cum să intri, sau? Mai cum, cred. Păi ușa a căzut sau ce e asta? Domnul Brandon, sunteți ok, domnule Brandon? Încerc să fiu ok, frate, în fiecare zi. E o luptă în continuu. M-au mușcat țânțarii deja. Nu mai pot. Ia, a venit pe partea asta? Ia uite-l pe Dar Pop. fii atent că ăsta e geam. Aici e ceva terasă, cred. Și aici cred că era bucătăria. Oamenii mei sunt în partea aia acolo. Și eu mă bag în cabanele astea de aici. Vedem. Aaaa! Băgam ea și... Deci e prima oară asta și mai era una peste lângă lac. Intru eu primul? Wow! Mamă, zici că am intrat în altă dimensiune. Avem și subsol. Intră direct la subsol. Bă, dar aveți grijă pe unde călcați pe aici. Mamă, dacă ai căzut aici... Oh, uite scări. E cineva aici? Da! Mergem prima oară așa. Bă, mă gândesc dacă ăștia au ceva piscină, dacă e complex, nu? Ar trebui să fie. Mamă, uite cum e. Băi, e ceva incredibil. Nu știu cum am dat de locația asta. Frate, e Cernobâl pe... Ai grijă, pop! Și doar un căur. Doamne, am crezut că se duce, gata. Și eu am crezut. La fel. Nu era încă din fericire. Uite și tu câta clădire ai. Bă, e foarte mare și e mișto că e fix între pădure, așa, cu lacul. Nu știu cât de... Aveam credere în scara asta? Mamă. E de fier. Da, e bună. N-are nimic. Nu știu pe unde am ieșit. Aici cred că e ceva terasă, nu? Aici ieșea la terasă, erau niște mese pe acolo. Dar ce a fost aici? Complex. Nu știu. Cum adică complex? Complex. E pur și simplu un complex. Adică cum ar fi Cosmopolis? Nu, nu e Cosmopolis. Frate, eu zic că ăsta a fost un hotel, nu un complex. Vă zic sincer. Bă, știi ce mi se pare mie ciudat? Tavanul a căzut, da? Da, De ce nu nimic pe jos? corect. Păi, sau nu cred că de servă, e ceva întrerupătoare. E aici, nu? Dar ce e asta? Deci nu, aproape nu se mai vede nimic. Nu se mai vede nimic. Ia să intrăm. Dar văd că mai sunt și scări aici. Mamă, dar aici e ecoul ăla. Bă, ai găsit o ușă. O ușă care este foarte intactă. Bă, vezi că asta e tare. Da? Cine o deschide? O deschid eu. Mamă, cum s-a auzit? Ma. Hai să intrăm. Ia, ce scrie pe geamul ăsta? Dacă...
Oh, Am să speriu fantomele. mă speria pe mine. Am speriat, s-a făcut frigă. Este prea de E o ușă acolo. E ușă. Nu pot să cred în premieră. Vă anunț că tocmai ce a fost invitat de Răzvan Gogan la filmul Sirenele. Și te duci? Da, sper să ne vedem acolo. Let me know if you can make it. Da, Absolutely. Bă, dar zici că sunt în ceva joc, știi? În Minecraft. Sau în filmul Sirenele. Mamă, cum e aici. Și uite, pe acolo am intrat noi. De creepy e. Dar asta nu înțeleg ce ar putea să fie aici. Ceva birouri, cred. Nu? Cred că aici sunt ceva birouri. Și aici a fost un pete și a fost așa cum a fost pus înapoi și aici la fel. Chiar tare locația. Și vreau să vă rog, dacă vreți, nu vă oblig sau ceva, să apăsați și voi pe butonul de like și de subscribe. Nu e obligatoriu, dar pentru mine înseamnă foarte mult. Și pe clopoțel, ca să fiți notificați mereu când postez. Și că îmi risc viața. Bă, vino încoace, mă. Deci ăsta chiar își riscă viața. Fiți puțin atenți aici cum e asta de aici. Ia. Ia uite. Dacă îi dai, ia lasă un pic. Bă, Mamă. uite cum s-a făcut aici. Are și sobă. Te bagi? Mamă, e făcută praf. Deci, uitați ce drum avem până la cealaltă clădire. Băi, eu cred că aici e piscina, dacă îmi pare, nu? Opa! Ce avem noi? Cred că e baie. Și subsol ceva. Observ. Ia. Avem și ceva subsol. Pe unde luăm? Pe aici? Păi mai avem... Oh. Cred că o să coborăm un bec și o să dăm alea acolo. Mai mă fă și speriebox-ul. Bă, aici cred că e ceva apartament, dacă îmi pare. La câte like-uri Da. vreți să vă băgați? Să stăm aici pentru o noapte. 13.000 de like-uri și venim și dormim aici Pentru peste noapte. Pentru o noapte. Da. Chiar acum. Cel mai apreciat comentariu o să vină cu noi. Acum, telefoanele pe Mod avion. Ca să vedeți, este pe mod avion. Și la mine este pe mod avion. Brandon? Hai, Brandon! Și tu trebuie să pui, da? Mod avion. Te-ai băgat? Deci, avem toți telefoanele pe mod avion. Haideți, vreau să... Știți cum e? Opa! Uite-l cum face, frate. Da. Ok. Și nu e de la skateboard. Prima întrebare, poți să te apropii de aparatul MF, adică acest aparat? What the fuck s-a auzit? Flashy. Flashy sau ceva, da. Poți să te apropii mai mult de el? A zis nu. Da. Flashy, iară. Dar tu n-ai auzit vocea? Mă dai o voce foarte groasă, așa. Este cumva o fată, Maria, în această clădire. Că o să le iau în mână. Tu n-ai văzut că s-a dus la... Dacă e un spirit băgat în ăsta. Bă, am văzut Maria pe spiritul. Bă, ce cu vocea e? Bă, se auzi șoaptă. Bă, ce cu vocea e? Ok. Bă, Wow, camera! Vezi că vine la lumină! Am prins lumina! uite-o! Nu la mine! Ce ne facem? Bă, Că ne-a nerocit o gâză, o filmare. Aprinde tu, Noris, că nu știu unde e. E bă tine! uite-o acolo! E acolo. Hai să luăm MF și să plecăm să schimbăm camera. Da, lasă-mă fu. Să l-am făcut gura, da, pleacă de aici! Pleacă! Da. Da, mergi camera. Stânga. Nu e stânga. Hai că dacă ne sperie... Ia. Dacă ne sperie fantomele, Opa. ne sperie gâza. Da, uite că aici mai sunt ceva camera, dar cred că au fost zidite. Nu că așa pare. Da, dar ce să zidească, nu înțeleg. Nu știu. Ce sens are să mai zidească? Ok, hai să-i dăm din nou. Poți să comunici cu noi, te rugăm? Bă. Bă, lasă mișcat, uite-l. Wow, stai. Uite, și asta n-are nicio influență. Maria, ești aici? Ai murit aici? Aproape de MF sau de Spirit Box te rugăm, ca să putem să ne dăm seama. Ok, s-a apropiat, uite-l. Uite cum se apropie, bravo Maria! Puteți să... Dă-te! Iar a venit! Ia du camera, dai pe perete, picior, direct picior, croșeu pe perete! A murit! Uite acolo. Mamă, cât praf, trebuie să ne-am Uite aici! Am omorât-o, gata, a scăpat. Deci am scăpat de un spirit. Și acum ar fi cât timp noi stăm, mai să fie ceva în spatele nostru. Avem pe Poate că cineva? ar trebui să plec. Nu, Servus. Servus? Da.
Poți să comunici, te rugăm, cu noi? Este cineva cu noi în această cameră? Cine? Este cineva cu noi? Aici. Oh! S-a auzit clar aici. Wow! Ești cu noi aici, da? Poți să vorbești prin acest aparat și noi o să auzim ce o să spui. Mami s-a... Ce? Poți să comunici cu noi? Noi n-am venit să facem rău, am venit doar să comunicăm cu voi. Zahăr, da. Mai ești cu noi aici? Ce zis? Ce-ai făcut? Ce-ai făcut? Da. Poți să ne mai spui o dată că n-am... Nu, ce-ai făcut? Mai poți să spui o dată că n-am înțeles. Ce mașină ai tu? Atenție. Așa zi. Poți să-i dai. Nu știu ce mașină ai tu. Bă, văd că ăsta merge Vrei să constant. plecăm din casa ta? Am înțeles un fel de da. Poți să te depărtezi de MF? Ah, m-a curentat să-mi bag picioarele. Nu cred. M-a Ai curentat, auzit ești ce am nebun? zis? Nu, eu m-a curentat. Nu, tu ai auzit ce am zis? Să se îndepărteze. Du-te. Tocmai ce am zis, uitați și voi. Și acum nu mai e deloc. Acum poți să te apropii înapoi? Poți să te apropii? Ai grijă. What the fuck? Bro, Ok. Ai intrat spre mine, ești nebun. nu mai vrea să comunici. Cred că a schimbat cred că au plecat din cameră. Odată ce ai zis să nu se mai apropie de MF, nu s-a mai apropiat. Eu zic să o lăsăm așa. Nu mai insista. Bă, a început să ne lasă foarte urât aici. Și s-a făcut și foarte frig. Bă, chiar e foarte frig. Da, Pute. tu care ești în panorac, în Și pantaloni. ce mă, mie poate, nu poate să fie frig și așa. Bă, pute! Raluca. Unul la număr. Nu am înțeles Eu Raluca. am înțeles unul la număr. Bă, bune! Tu ai întrebat câți sunt la număr și el ți-a zis unul la număr. Da. Nu știu, frate, parcă văd umbre, ochi pe aici, prin spate. Și m-am speriat, am zis că e o lanternă, ești nebun. Bă, lumină încolo, uite. De la case. Să ce mai lumină să fie? Bă, nu știu de la ce poți să te iau. Bă, hai să mergem acasă. Bă, uite, se mișcă. Nu mă uitam. Se mișcă. Haide. Se mișcă. Vorbesc serios, hai să mergem acasă. Bă, dacă stai cu câini, unde ieșim? Nu, prin dreapta, pe dreapta. Bă, nu mai știu ieșirea. Pe aici. Ok. Stai. Ce vrei să ții? Stinge lumina. Nu țipa, mă. Uite. Uite fața acolo. Nu știu dacă se prinde. Haide. Hai sus. Uite, că nu mai știu. Hai pe aici. Ok. De ce vă uitați la Taci! Ai auzit? Da, am auzit un... Da. Hai să plecăm, vorbesc serios. Băi, nu mai vorbi, urât, că suntem family friendly. Uite, iar. Vezi? Mamă, și noi trebuie să ne întoarcem pe aici. Deci, dintr-un vlog amuzant am ajuns. Bă, locația asta e ok pe timpul zilei, dar pe timpul nopții nu-i deloc. Știi care e partea cea mai horror? Eu nu mă știu drumul până la mașină. Eu știu, vină cu ăla. Mamă, dar pe unde ne-am băgat și noi. Tocmai ce am ieșit din acest complex. Eu nu mai pot. Nu știu dacă ați auzit voi, dar am scăpat cu viață. Important e că suntem bine, nu veniți aici, aveți grijă de voi. Măcar veniți pe timpul zilei, dar nu mai veniți deloc. Dar vreau să le mulțumesc băieților că au venit, mai ales lui domnul Noris că se bagă în fiecare vlog și domnul Brandon care e aici cu mine. Și eu am fost Eduard Pop, nu uitați că la 13.000 de like-uri veniți și stăm 24 de ore la acest complex. Vă rog că se frumos, bagă. nu dați like. Dați like-uri și hai să facem mai multe. Eu am fost Eduard Pop și ne auzim data viitoare la un nou vlog. Pa! Pa!